način, če ne naštev, če pa si kot moment, da kaj je muska, potem ste v manj. Imam tva, da je bilo problema, pa je kad vin, če odata pošti, da si vina mlaka, so v kulturu. Še vec po dva vasta nam baca, so preprosta, ko dva ne prebeteše, še vlastno zrebcasta, evangelia de astăzi, să avem grijă că în lumea aceasta, oricând va să apară frunzul, ați văzut, acum mai vreme bună, soare, ca oare a întâmplat că tunete și fugere și eu știu cine știe ce ploi, torențiale, din astea au grupele de noi care produc pagube și chiar putem pierde de vieți omenești. Și Sfântul Ignatie de Antiohia zice că mai ales creștinul trebuie să învețe și să înțeleagă lucrurile acestea și zice el în orice clipă trebuie să fie pregătit, să fie găsit pregătit pentru a primi moartea și, bineînțeles, a trăi în ambientul ei. Și vedeți de asta în biserică, de când ne naștem, suntem învățați sau ni se propun și nu suntem îndemnați să învățăm să murim mai întâi păcatul și mândrie de tot felul și să ne repădăm de sine asta bolnavă. Este ca o omorâre a omului vechi, ca să se înnoiască omul, să se nască omul cel nou. Și vedeți de la botezul, cumva învățăm, nu că suntem învățați sau că trebuie să învățăm lucrurile acestea, dar vedeți și eu cred, în fiecare clipă să ne gândim că asta poate fi ultima. Și de asta mi-e place la Părmântări, tot să repet, o poveste rusească foarte înțeleaptă, care zice cam așa, era un mare gânditor din asta, un filozof care căuta răspunsul la întrebările esențiale. Știți că sunt câteva întrebări esențiale, de ce te naști, de ce trăiești și ce se întâmplă după moarte, sau mai există ceva după moarte. Ei, filozoful ăsta, gânditorul ăsta, era preocupat și tensionat, un pic așa, de trei întrebări. Zicea el așa, oare ce este lumea aceasta? Nu, care este lumea aceasta? Fapta cea mai măreață, cea mai deosebită pe care pot să o fac eu cu viața mea, cu viața de om, că este cea mai importantă faptă în care. O a doua întrebare, în același sens, zicea care este cea mai importantă și cea mai înțeleaptă vorbă, cea mai deșteaptă spusă pe care aș putea să o poate o să o spun în viața lui. Și a treia, tot că am înțelesul acesta, zice că care este cea mai importantă persoană pe care o pot întâlni în viața mea ca om. Și bineînțeles, cum sunt legendele, povestele și care nu știu și ale noastre, merge întreabă gânditori, profesori, academicieni, universitari, doctori, științe și așa mai departe, inclusiv teologice, și nu a găsit răspunsul care să mulțumească decât de doar un cam povești, o țăracă, un om simplu, care trebuia să merg iubirea lui Dumnezeu. Și Domnul, vă nu-ți dai seama, zice că îi spune țăranul, că toate întrebările dumneavoastră au un singur răspuns. Că ea cu ăsta se șiră, cu care? Păi gândește de logic, zice. Cea mai importantă lucrare sau faptă pe care poți să faci în viața ta de om este cea de acum. Pentru că știi dacă mai trăiești câteva minute sau ore, cum să mai poți face? Mai poți face altceva important. Trebuie de a urmi istorie. Cel mai important cuvânt pe care îl spui este cel care spui acum. Nu se știe dacă mai trăiești, nu să spui acum cu vorba de șteaptă de asta înțeleaptă, cu schepsis, cum zicem noi. Și a treia lucru, cea mai importantă persoană este cea care întâlnește acum. Nu se știe dacă mai acum se întâlnește asta. De asta vedeți, dragii mei, bine să conștientizăm, să înțelegem lucrurile acestea, că tot ceea ce face, tot ceea ce rostim și mai ales atitudinea între noi contează, pentru că știm cum zice învățătura Bisericii nouă, că prima judecată se face în funcție de starea, de dispoziția lăuntrică care te găsește, care te prinde, nu? Care a fost în clipa morții, trupului, că despre asta vorbim, pentru că Duhul nu moare, Sufletul nu moare. Și vedeți de asta ce important e să fim atenți la ce facem, la ce vorbim,
este lucru.